După 17 zile în care FBI-ul a fost implicat în căutarea unei fetițe de 10 ani, speranța lor ca această fată să fie găsită în viață era aproape de zero. Ce nu știau ei e că această fetiță era ținută într-un bunker dintr-un perete, așteptând să fie salvată. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Am auzit de fata din cutie, fata din subsol, fata din fotografie, dar ați auzit vreodată de fata din perete? Puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită, știți ceva? Nu se merită, mulțumesc frumos. Dar totuși, dacă ești subscriber aici, poftă bună! Avem o fetiță pe nume Katie Beers care s-a născut pe 30 decembrie 1982 în New York. Să vă explic situația din casa ei, pentru că este puțin mai complicată. Ea avea o mamă și numele era Merlin, iar Merlina noastră era o mamă foarte denaturată, instabilă, foarte neglijentă, să spunem așa. Iar Katie mai avea și un alt frate mai mare pe nume John. John și Katie nu prea puteau să stea cu această mamă denaturată, pentru că de foarte multe ori au fost chemate serviciile sociale, pentru că efectiv îi neglija, nu îi lăsa să meargă la școală, nu îi îmbrăca, nu îi spăla, știți voi, tot felul. Așa că Merlin a fost nevoită într-un fel sau altul să îi dea pe cei doi, pe Katie și pe fratele ei, în grija nașilor săi. O să vedeți la un moment dat din materialele pe care o să le pun, că lor li se mai zicea și unchiul și mătușa, dar ei practic erau nașii lui Katie. Nașii ei erau Linda și Salvatore, cei doi oameni care aveau grijă de această fată, în ghilimele, pentru că Merlin nu putea să aibă grijă de cei doi, ea locuia într-un fel de garaj și cei doi mergeau acasă la Linda și Salvatore, iar Linda noastră îi folosea pe cei doi pe post de sclavi, pe post de menajeri. Ei erau cei care erau responsabili să facă curățenie în casă, să întindă rufele, să facă mâncare. Nu aveau pic de liniște acești doi copii și pe lângă treaba asta, nici măcar nu aveau voie să meargă la școală prea des, adică efectiv îi lăsau să meargă la școală de 2-3 ori pe săptămână. Și da, s-au sesizat pentru a mia oară serviciile sociale și pentru a mia oară nu s-a schimbat această situație. Merlin, Linda și Salvatore erau într-un fel de bătălie pentru că Linda a dat o judecată pe Merlin ca să poată lua custodia celor doi copii. E o situație foarte complicată oricum. Vreți să știți cum avea Merlin de gând să convingă autoritățile să nu-i lase pe cei doi să locuiască cu Linda și Salvatore? Ei bine, Merlin știa că Salvatore profita de corpul lui Katie încă de la vârsta de 2 anișori. Da, la mod cel mai serios. Mama ei știa că fiica ei este abuzată, dar pur și simplu nu a vrut să iasă în față cu lucrul ăsta până când nu au fost implicate custodiile copiilor. În 1992, anul în care urmează să vă povestesc tot ceea ce s-a întâmplat, ei erau în această bătălie. Pe lângă cei 5 membri ai familiei, mai aveau și un alt prieten de familie, numele lui era John. Porecla lui era Big John, pentru că el lucra la această companie care era un program numit Big Brother, Big Sister. Și acest program este practic un voluntariat unde adulții vin și ajută copiii să îi îndrume în viața lor, pe parcursul vieții lor, să își găsească un scop în viață, să știe ce carieră o să-și facă pe viitor. Și fiecare adult este asociat cu un copil. Vreți să știți cu ce copil era asociat acest om? John al nostru, Big John al nostru, era asociat cu, Katie a noastră. John era singura scăpare a lui Katie din această lume în care mama ei este în ultimul hal, nașa ei și nașul ei, la fel, pur și simplu profită de ea la maxim. Și vorbim despre o fată de 8-9 ani în punctul ăsta, da? John era singurul ei prieten și da, John avea vreo 40 de ani, ok? Așa era programul. Oameni de 40-50 de ani, cred că și în ziua de astăzi mai există. Oamenii ăștia sunt asociați cu un copil și ei practic scot acest copil pe afară, îl plimbă, îl ajută, știți voi, tot felul de chestii. Și Katie era, la un moment dat a zis că îl iubea pe omul ăsta. Cu 2 zile înainte ca Katie să împlinească 10 anișori, mai exact pe 28 decembrie 1992, John al nostru a luat-o pe Katie să o scoată afară de ziua ei la un loc de joacă dintr-un mall. Problema este că exact în aceeași seară, Linda primește un apel telefonic din partea lui Katie. Big John era deja la mall cu poliția și o căutau pe Katie peste tot, au ridicat mall-ul cu fundul în sus, au ridicat orașul cu fundul în sus, efectiv, dar Katie era de negăsit. Cât această investigație a început, haideți să vă zic ce ne-a povestit Katie ce s-a întâmplat în ziua aia. A fost luată pe sus, bineînțeles, și dusă în această casă unde a trebuit să se strecoare printr-o ușă dintr-o podea, să se strecoare prin această gaură, efectiv, să meargă printr-un tunel de câțiva metri, ca după să ajungă la un bunker, iar în acest
acest bunker era o toaletă mică într-o parte și pe lângă această toaletă o altă cămăruță care arăta efectiv ca un sicriu, care era făcută din lemn și închisă cu lacăt, iar înăuntrul acestui sicriu era o saltea foarte veche și un mic televizor. Răpitorul s-a uitat la ea în ochi și a spus: asta este casa ta de acum. Ne întoarcem înapoi la investigație, ok? Asta a fost o mică paranteză să vă zic ce s-a întâmplat până acum. Linda nu mai avea nimic de spus. A zis, da, am vorbit la telefon, nu am apucat să vorbesc cu ea pentru că știți voi, a închis telefonul și atât. Nu știu ce s-a întâmplat. E probabil mama ei de vină, iar mama ei, Merlin, era ceva de genul, cred că Linda cu Salvator sunt de vină. Investigatorii știu că undeva la 95% din cazuri de răpire sunt plănuite de membrii ai familiei. Da, 95% din cazuri de răpire. Pe lângă treaba asta aveau foarte multe dubii pentru că investigatorii nu înțelegeau o chestie. Acest apel telefonic a venit din afara mall-ului, de la un telefon la care trebuie să plătești, efectiv, știți voi, telefoanele alea publice, da? Cum această fată de 9 anișori, aproape 10, s-a dus în afara mall-ului, a scăpat din brațele răpitorului, a plătit la acest telefon, a vorbit la acest telefon, bine, vorbit mult spus, ca după să fie găsită din nou de răpitor și să fie luată deoparte. Și pe lângă treaba asta, cum știu, o fată de 9 ani, cuvântul răpită. Lăsând asta la o parte, acest loc de joacă era într-un mall. Nici o cameră de supraveghere nu a surprins absolut nimic. FBI-ul este implicat în punctul ăsta și bineînțeles că iau membrii familiei rând pe rând. Le-au aflat până și numărul de la chiloți de la fiecare în parte. Mama ei, Merlin, această mamă denaturată, foarte neglijentă, care aproape își pierde custodia lui Katie, află de la ea, abia acum află de la ea, că Salvator, nașul ei care o avea în grijă, o agresa de efectiv 7 ani încoace. 7 ani încoace. Merlin a spus că da, sigur ei sunt de vină, pentru că Salvator a făcut lucrul ăsta așa cum vrea să scape basma curată, vrea să nu fie prins, pentru că eu acum aveam să ies în față la tribunal să le spun lucrurile astea ca să nu câștige custodia ei. Așa că FBI-ul se gândește, există posibilitate ca Merlin să fie cea care a înscenat această răpire ca să o salveze pe Katie din acea casă. După ne ducem la Linda și Salvator, care există posibilitate ca ei să fie înscenat această răpire ca Salvator să scape basma curată, ca să nu fie pus după gratii pentru ceea ce a făcut, pentru că ceea ce a făcut, teribil, da, știm cu toții. Problema este că toți membrii familiei aveau alibiuri și ajung la ultimul lor suspect, care de fapt era primul lor suspect de pe listă, pentru că până la urmă el era ultimul care a văzut-o pe Katie în viață. John, Big John al nostru. Până să vă zic despre John, haideți să vă zic că până acum FBI-ul a venit în față să spună că au făcut o mare descoperire. Apelul telefonic din acea zi, de fapt, era o înregistrare. Vocea lui Katie a fost înregistrată într-o altă parte și cel mai probabil undeva la 99,9% Katie nici măcar nu a pășit în acel mall pe 28 decembrie. John Espacito, v-am zis că îl cheamă Espacito. John al nostru era primul de pe lista de suspecți, în sfârșit au trebuit să cotrobească și prin viața lui, au reușit să iau un mandat de perchiziție, să intre la el în casă, să ridice casa cu fundul în sus, înăuntru, în afară, nu au găsit absolut nimic. Avea un alibi, dar la un moment dat jumătate de oră din acel alibi era cam încețoșat, să spunem așa, nu prea au găsit ce a făcut el în acea jumătate de oră, adică el a spus că era acasă și nu făcea nimic, dar nu avea nicio dovadă. Așa că au ajuns la jobul lui, care în teorie el făcea voluntariat la compania Big Brother Big Sister, unde el era asociat cu un copil ca să-l îndrume în viață. Au sunat această companie, iar compania le-a spus că el nu a putut intra în acest program pentru că în urmă cu 15 ani Big John al nostru a fost implicat într-o răpire a unui băiețel de 7 anișori. Așa că în punctul ăsta avem oameni peste tot, în casă, în afară, interviuri, investigații, nu găsesc absolut nimic. Este ca și cum Katie a fost mâncată de pământ. Este efectiv o harababură. Trebuie să înțelegi că toată lumea s-a întors cu fundul în sus pentru că toată lumea a suspectat pe mama ei, fratele ei, Linda, Salvator, care Salvator, vă rog foarte mult, a agresat-o 7 ani la rând, Linda, care a ținut-o ca sclavă, efectiv, Merlin, care n-a știut să aibă grijă de ea, și după aia mai avem pe John Esposito, care efectiv nu putem să scoatem nimic de la el. Nu știm absolut nimic. Nu a putut să găsească niciun indiciu în casă, nu a putut să găsească niciun indiciu nicăieri, decât că în urmă cu 15 ani el a fost implicat în această răpire. Suntem cam în a 6-a zi de când Katie a dispărut fără urmă și haideți să vă zic ce s-a întâmplat în acel bunker. În această zi, Katie s-a decis să dea cu pumnii și picioarele în acest mic sicriu, să spunem așa. Era efectiv o cămăruță foarte strânsă în care fata asta, abia dacă putea să se miște, a început să lovească cu picioarele și a reușit să spargă această cutie. A crezut că găsește o cale de scăpare după ce a spart-o, dar în loc de asta s-a trezit cu alți 4 pereți. Avea acel televizor și avea mai multe rafturi și încerca să găsească niște lucruri care
care să o ajute să scape și când a pus mâna pe acest raft, a găsit mai multe chei. A luat una dintre chei, gândindu-se că poate va avea nevoie de una la un moment dat, a ascuns-o sub saltea, a pus restul cheilor deasupra și în momentul în care ea a încercat să găsească altă cale de scăpare, auzea răpitorul cum vine înapoi către ea. În momentul în care a văzut că ea a spart acest sicriu și a văzut-o efectiv în picioare, s-a enervat atât de tare încât aia a fost prima zi în care a profitat de corpul acestei fete de 10 anișori. Katie a fost supusă unor teribilități, nu mai zic, pe lângă faptul că s-a profitat de corpul ei și că, bineînțeles, a fost lovită și a fost supusă unor pedepse foarte mari. Vorbim de această tortură psihologică, pentru că ea este undeva la 3 metri sub pământ, nu are lumină absolut deloc decât de la acest televizor unde tot ceea ce vede sunt știri despre ea, cum toată lumea o caută și, bineînțeles, că a și fost pusă în lanțuri, efectiv a legat lanțul de gâtul ei ca la un câine. Trebuie să înțelegeți că această fată era extrem de inteligentă și cam ăsta este punctul în care ea realizează că acea cheie pe care a ascuns-o sub saltea era de fapt cheia de la lacătul de la lanțul din jurul gâtului ei. Așa că ce făcea? În momentul în care răpitorul pleca din acest bunker, ea lua cheia, își deschidea lacătul, a numărat câte inele de la acel lanț au fost legate în jurul gâtului, ca în momentul în care răpitorul se întorcea, ea să și lege exact la fel ca înainte, ca nu cumva să suspecteze ceva. Au trecut vreo 13 zile în momentul ăsta și acest răpitor devine din ce în ce mai neliniștit și asta este partea care pe mine mă amuză teribil, pentru că omul meu nu cred că plănuise în totalitate ce avea să facă după ce a răpit această fată. Autoritățile o căutau pe Katie efectiv în gaură de șarpe și răpitorul a venit cu brilianta idee să-i spună lui Katie să se întindă pe jos, să-i facă o poză ca și cum a decedat, ca și cum nu mai respiră și să dea această poză autorităților, ca nu cumva să se mai grăbească să o caute, ca să mai stea și el puțin liniștit. Însă Katie a noastră a refuzat. Ea știa că în momentul în care ea avea să se întindă pe jos și să se prefacă că a decedat, nu avea cum să scape prea curând de acolo, așa că efectiv a refuzat să doarmă, a refuzat să se întindă pe jos și pentru următoarele zile nu a mai dormit, încerca să se țină trează cât de mult putea, se culca la loc doar atunci când era sigură că acest răpitor nu se va mai întoarce pentru câteva ore bune și în punctul ăsta și refuza să mănânce orice mâncare îi se aducea, pentru că era ferm convinsă că acest răpitor va pune ceva somnifere, ceva sedative ca să o facă să fie întinsă pe jos de parcă nu mai respiră. Katie avea nevoie de un plan, așa că văzând că acest răpitor este atât de neliniștit, atât de agitat, a început să-i pună întrebări. Îl întreba: hei, da, eu când cresc mai mare, eu voiam să mă căsătoresc, voiam să am copii. Cum o să pot să fac lucrul ăsta? Sau, hei, eu când merg la școală? Când o să pot să merg la școală? Și când cresc mare, o să mă ții tot aici? Crezi că o să am loc să stau în continuu aici? Am nevoie de lumină, că altfel o să mă îmbolnăvesc. Și într-un final, printre a 16-a zi, Katie i-a spus acestui răpitor că este extrem de rău, are nevoie de un doctor și crede că nu mai poate mult să trăiască. Vorbim despre o fată de 10 ani care a început să manipuleze acest răpitor și făcându-l din ce în ce mai neliniștit. Toată această presiune din partea acestei fetițe de 10 ani, 17 zile mai târziu, după ce această fată a fost înghițită de pământ efectiv, pe 13 ianuarie 1993, un bărbat intră în biroul unui avocat, se uită în ochii lui și spune: știu unde este Katie, este la mine în perete. Avocatul, bineînțeles că era ceva de genul: ce? Eu am răpit-o pe Katie Beers. Eu, e la mine acasă. Haideți să vă arăt unde este Katie Beers. Cine este acest bărbat, vă întrebați? Bine, dacă nu v-ați dat seama sau dacă probabil știați deja de acest caz, era, bineînțeles, John Espacito. Mi se pare extrem de similar cu răpită din fața părinților, cred că se numea Abducted in Plain Sight, nu mai știu exact, dar cam aceeași treabă. Prietenii familiilor? Nu. Trebuie să înțelegeți că el a fost pus sub foarte multă presiune, pe lângă faptul că această fată l-a manipulat, efectiv, i-a întors creierii cu fundul în sus. Autoritățile erau în continuu în fața lui ca să-l intimideze din ce în ce mai tare, pentru că aceste autorități, bineînțeles că îl bănuiau 100%. Autoritățile au fost duse acasă la John Espacito al nostru și au fost trecute prin, efectiv, cea mai mare uimire a vieții lor, pentru că nu înțelegeau cum a gândit acest om acest bunker. Efectiv, în casa lui, în biroul lui, avea acest dulap cu cărți. Acest dulap era pe rotițe care trebuia dat la o parte, după care pe jos avea linoleu, cred că se numește în română, linoleu. Dă linoleul la o parte și era efectiv acest capac făcut din ciment care cântărea vreo 15 kg și acest capac trebuia ridicat efectiv cu un cărlig anume care era ținut de tavan și trebuia să te duci până în garaj ca să iei această sfoară
apară acest instrument ca să poți să ridici acest capac. După din acest capac trebuia să te duci în jos prin această strâmtură, după să te duci printr-un tunel de câțiva metri ca să ajungi la această cameră, acest bunker, unde era o toaletă și după această toaletă era acest sicriu, unde se afla, bineînțeles, Katie Beers. Autoritățile erau foarte surprinse să o vadă pe această fată, care era extrem de VY, au spus ceva de genul că arăta de parcă tocmai ce s-a întors de la cinema și ea știa 100% că va fi salvată, mai ales pentru că el la televizor vedea numai știrile despre ea. Acest bunker a fost construit cu ani buni în urmă, special pentru Katie. El știa că o va răpi într-o bună zi. Întrebarea mea este pentru acest om: cum ai plănuit tu cu ani buni în urmă această răpire și ai reușit să o duci până la capăt, bine, într-un fel sau altul, ca după să fii manipulată în efectiv 2 săptămâni și intimidată în halul ăsta, tocmai pentru că tu nu ai plănuit îndeajuns pentru viitor. Nu zic că este o chestie bună. Da, ne bucurăm, Katie a fost salvată, dar cum poți tu să plănuiești cu 5-10 ani în urmă acest bunker? Voi răpi această fată și după ce o răpești, da, nu știu ce fac de acum. Nu știu, o țin aici pentru tot restul vieții, I guess. John a fost găsit vinovat pentru răpire de gradul 1 și a primit între 15 ani și viață în închisoare. Din 93 până în 2013 a avut 4 apeluri, toate au fost negate și în 2013 a murit de cauze naturale la vârsta de 64 de ani. Pentru că în această investigație s-a descoperit și faptul că salvatora nostru profita de corpul lui Katie timp de 7-8 ani de zile. A fost și el găsit vinovat pentru acest lucru și a primit la rândul lui 12 ani de închisoare. A murit în 2009 la vârsta de 55 de ani. Katie a fost pusă în această casă de copii și a fost adoptată imediat. A trăit o viață destul de ok, a spus că este foarte fericită, are 2 părinți minunați, acum are un soț și 2 copii, a și scris o carte și în ziua de astăzi lucrează la un centru pentru copii dispăruți și neglijați. Atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet, vă iubesc tare mult de tot. Eu am fost Ceci, ăsta a fost cazul lui Katie Beers, iar până trauma viitoare, stay safe!